Bă, fraților, nu v-a fost dor să mai fac ceva jocuri pe YouTube? Adică la shorts. Lasă că vă arăt acum un joc care o să-l facem împreună. Na, haideți asta. Oh, Bombardiro Crocodilo. Lila? Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Bombombini Guzini. Bombombini Guzini. La vaca Saturno Saturnica. Tripi. La vaca Saturno Saturnica. Frigo Camelo. Tralala. Frigo Camelo. Boneca, asta? Și Boneca în Balambu. Tripi, da, asta. Truimelo, trulicina, da, ambele. Tot tripi, trulimelo, trulicina, cappuccino assassino. Tung, Zahur. Merge și tung, Zahur. Balerina Cappuccina? Balerina Cappuccina, ce crezi? Brr, batapim. Bri, bicus, dicus. Bri, bicus, dicus. Așa. Bombardiro Crocodilo. Lirila. Bine, jocul ăsta era primul. Și mai vă arăt una. Asta. Tralala. 4. Hai, următorul. Tripi. Trimelo trulicina, cappuccino assassino, tung zaur, balena cappuccina, Bombardiro Crocodilo, te rog.